I-am zis, bă, preteraj, băi. Da. Ai văzut, bă, că am venit acasă? Treaba ta, frate, ce știi? Am venit acasă, tata, ai văzut? Am cheltuit banii de pomană. Ai ce să fac pe lucrurile și vină, tată, și vină mea. N-am stat acolo măcar o zi, frate, n-am știu nimic. Du-te, bă, că tu ai lucrat acolo, mă, tu ai cunoscut tot acolo. Să nu, bă, ascultă tu la mine. Bă, să n-am parte de copilul meu, dacă te vin, să n-am parte de copilul meu, uite la mine, mă, frate, mă jur de-a mi sunt acolo, să n-am parte, să n-ajung acasă, bă, familia. Și cu tine, mă, frate, n-am lucrat un minut acolo, mă, frate, nu știu unde. Înțelegi? Dar mi-era greu să spun, da, de linia, lucra, bă, nene, mă, eu fără contract de muncă nu lucrez, mă, tată, mă. Eu, băi, tată, eu am crezut că ai fi lucrat acolo, mă. Nu vorbim. Aha, Fără contract de muncă, uite, fără asta nu lucrez, tată. aha. Fără asta, frate, să le dau o română, frate, dacă vrei să le dau o română să le citești, că te și în română, trimit poze cu ele. Bă, a fost... Asta nu crezi, uite, mă, de linie, mă, cât am frate, uite cât am mergem ca sat, mă, nene, mă, că eu nu vorbesc ca eu, mă. Uite cât e brutul, 2700, 2700 și nu știu cât, și pe tine cât mai avem de mătute, 2400, 2429 de euro, uite, nene, că nu